un gospodar de la Mitoc l-a adunat la casa părintească tot ce vrei. Chiar așa se numește. El mută aici în Nova Veni. Da? Are videoclipuri foarte multe aici. Dacă mă ies la poartă, pe casa părintească, văd că e deschisă ușa totuși, cineva este. Căruță. E melodia ție. Și asta mic, cred că e casa părinților, nu? Așa lung. Da, aici e bună trinitii. Și aici o baterie de fiere de călcat. Și acolo oale câte vrei. Asta are mai mult de 100 de ani, așa și bânelul lui trăit și tatăl lui. Da. Dar are mai mult de 50 de ani. Și nu cred că sunt numai de aici, de Metoc. Sau unde e? Deci ai 100. 128, dintre care sunt toate diferite. Nu e niciunul tot una. Dar n-ai studiat de unde, cine le făcea, din, cam cât de vechi? Am și nemțești, am și rusești, am și românești, din vreo, și am și din cehoslovacii. Cam de la început secolului 20, da, nu? Da. Asta este un jug foarte, foarte vechi. Cu... Vechi? Pare noit. Pare l-am nou. Renoit eu. Și asta e la fel, iată, el se vede. Pur și simplu eu le-am renuit că ele stau sub cerul liber și să era nu se... pentru boi, nu? Da, sau... da, pentru boi. Asta care oamenii adus chiar din... cărtușe pentru cărtușe, sclavi. Cărtușe, da, foarte și foarte, foarte vechi. Astea sunt niște unelte, cu asta se bătea cânipa. Săpoaie, da, cu asta da, se bătea cânipa. Îmblăciuri, cum da, aici. Da, da. Astea sunt din carcat fânul. Fână, da. Asta e adus din la Moscova, de la Petersburg, din într-o niște... Cât de vechi poate fi? Are vreo 180 de ani, mi-a spus când... Meta, uliță. Da. Astea sunt multe strânse din regiunea... Ceramică. Asta ceramică neagră pare da, antică, da, veche, da, veche, da, de mii de ani. Din rezina, dundușeni, căușeni. Asta e cântar care are 100 și ceva de ani. Astea sunt de făcut unt. Iată, sunt din diferite zone. Asta e un fel de chirosinuri de cele care se... Asta e balanță cu niște lingurițe de argint. Asta e un gramofon din 1934 englez. Dar le expui afară, nu te-ai căsit numai fără ele? Eu am cameri, mi-am intrat acum o dată, am avut, m-a furat. Asta e de făcut cu olivă, cum se face. Asta e un telefon și funcționează. Da, l-am luat la o expoziție prin anii 90, știți când făceau județele niște... Astea sunt cântare foarte vechi, astea adus din Spania, tot are peste 100 de ani. A, deci nu sunt numai da, de pe meleagurile noastre. Petrile astea s-a dus de pe muntele Athos. Astea sunt tot cântare foarte vechi, asta e un jug vechi, niște coveți. Toporișcă, dar nu da, cred da, că e vechi. Asta e un... Pistolul pare vechi și adevărat, da, nu? Da, dar nu. Asta nu? Doar ai făcut de cineva? E adus de la Vaslui cu evacuator, asta din la România. Asta e un car foarte, foarte vechi. Și boroană, nu? Sau și boroană, e făcut în manual. Iată, da, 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 da. El se desface, e și bătut tot în... Asta e un plug nemțesc din 1812 și cu roată dusă din... Păi de-o seamă cu Basarabia răpit oricum, 1812. Cu roată, deci scrie nemțești, o roată tot dar și pe el scrie anul producției? Da, este, dar vă mai arăt. Ok. Iată aici, vă ducem. Ne ducem. Am făcut unde să vine apă. Pompă, da. Aici sunt multe instrumente muzicale, astea le-am adus dintr-un sat. Și văd că ai și după casă grămadă. Aici dar trebuie să faci un muzeu și să vină oamenii să-și petreacă. Astea sunt radiouri din diferite zone, intrați încoace. Și epoci. Da, din diferite zone și epoci. Asta este un telefon foarte, foarte vechi, de pe timpul lui Stalin. Asta cred că nu-i funcționat. Aici am multe... Hai că ne-ai făcut curios și când mai venim la Mitoc neapărat o să întrebi. Deci o secundă vă arăt aici. Este părtut, nu, nu, nu. Mama și am de la doilea război mondial, am acolo... Gata, aici trebuie neapărat venit. O să spunem la oameni că la Mitoc aici găsesc. Acolo cum se numește casa, adresa, omul? Casa părintească. Așa, dar adresa? Mitoc. Strada principală de Mitoc.